Salutare tuturor și bine v-am găsit la un prim episod din seria noastră de hardcore. Astăzi cu primul episod. Nu știu ce mi-au viețile alea, nu mi-arată cum ar trebui să arate la hardcore, dar nu-i nimic. Nu-i nimic. Mi-am dat un cufăr bonus pentru că nu pot să spar cu mâna chiar nimic pe hardcore și chiar sunt pe hardcore. Vedeți? Pot să spar nimic decât torțele care numai dintr-o lovitură, că atâta te lasă să sunt puțin răgușit. Atâta te lasă să faci. Așa. Și așa. Bine, nu l-am pus corespunzător, dar ce vreau să fac eu acolo? Bine, hardcore-ul parcă e mai realistic. Adică mai real, nu mai realistic. Of, Doamne. Nu pot decât cu lopata să spar pământul. What? Ce ciudat. E ca în realitate. Realitatea e crudă. Realitatea e crudă. Deci, ce mare lucru cu realitatea asta. Hai, căul. Hai, căul. Hai, căul. Hai, Snownule, bă, că te sparg, bă, crăp de nervi. Tu crăp de nervi, bă. Te dai mare în fața mea. Și tu, dărtule, te crezi tu, Gigi, că cine ești tu? Ce nesimporci. Ce nesimporci. Mai nesimporci ca ăștia n-am văzut. Viața mea, nesimporci ca ăștia. Hai să mergem sus și să ne facem și restul itemelor. Trebuie să beau puțin apă. Da, mă simt puțin mai bine, dar nu-i nimic. Apropo, vreau să vă mai rog ceva. Vă rog frumos să apăsați butonul de like și să susțineți seria. Pentru că nu, sunt mai nou cu chestii din astea, nu am filmat, să zic, de multe ori nu am experiență chiar așa de mare. Dar mă străduiesc. Dacă aveți vreo întrebare legată de ceva despre mine sau despre știu și eu ce joc sau să-mi spuneți propuneri, aș fi bucuros să le aud, deci chiar m-aș bucura să am propuneri din partea voastră, să aud propuneri. Bine, mă întreb ce te faci pe hardcore dacă rămâi fără iteme într-o groapă. Ar fi cel mai mare troll pe care ți-l poți lua. Buzori. Ce faci, bă, buzor? Bă, buzor. Asta te cheamă, domnul buzor? Bine, domnule buzor. Hai să strângem buzorul. Ce ne dai tu, buzor? Ioi, vopsea roz. Îmi place rozul. Îmi place mult roz. Ioi, cât roz. Ioi. Câți buzori. Ioi.
De obicei vreau să spun că poate unui băiat n-ar trebui să-i placă roz, dar ce-mi pasă mie, nu suntem la Revoluție. De fapt, am văzut mulți băieți care purtau roz, ce-i ciudat. Dar, bă, n-avem cu ce să... Frunzele încă nu le putem lua. Wow! Deci ne trebuie pentru fiecare lucru cât ceva. Oare dăvleacul pot lua și cu sabia? Șmecher. Oare poți să dai cu lopata lemn lemn alb, plațe lemn alb. Așa, hai să luăm și niște lemn din ăsta și niște lemn de ăla și niște chestie de ăla. Spioni! Nu se poate! Am fost sabotat! Nu se poate, domnul spion Gigi Lânescu. Te ascunzi, hă? Încerci să dai în mine, da? Dar uite că nu te las. Nu te voi lăsa. Pentru că eu sunt șeful. Haideți să mai căutăm câțiva spioni. Pentru că suntem niște șerifi adevărați în orașul ăsta. Și ne trebuie o foarfecă. Spioni. Ouăle mele, am 3 ouă. Nu e o problemă. Hai mă, în coiță să putem dormi. Hai în coiță, hai cu un spion. Hai cu spionii, tată. Hai cu spionii, tată. Hai cu spionii. Cine mai vrea să mă spioneze? Cine mai vrea să-l spioneze pe Gigi? Haideți, vă bat! Dau cu pumnii în voi și vă sparg! Bă, sincer să fiu că Minecraft-ul e un joc foarte realist, depinde și cum îl joci. De exemplu, dacă joci extreme, hardcore sau cum se mai zice, e șmecher pentru că ne dă pe domnul Pujor. Nu, uimă. Bă, vă puneți cu mine, bă, fă cu mine. Fă. Ne-am blocat sub un copac. Mai mulți spioni. Bine. Uite, tată, plin de spioni. Știam eu, mă, deci pur și simplu știam eu, mă, tu mă urmărești, nu stai tu că eu ce spion pricepuți cred că se pot pune cu măreția mea și restul chestiilor pe care le mai am și... Spionii ăștia au ciordit în lână și au aruncat marfa pe fundul lacului doar ca eu să nu mai găsesc. Dar am fost mai deștept decât ei. Și au aruncat marfa. Vine la pradă, știam eu că am să te prind. Încercați să furați de la un adevărat luptător. Dar nu vă va ieși, să furați de la mine. De la mine nimeni nu fură, decât foarte multă lume. Dar nu se va întâmpla așa ceva. Nu se va mai întâmpla așa ceva. Nu permitem așa ceva. What? G. What? Ce ciudat arată patul.
Hai mă, serios, nu-mi spune că patul nu-l pot lua decât cu farfece, lasă-l aici, că nu-i nicio problemă, nu ne supărăm. No, bine, oameni buni, așa că ne-am culcat, mi-ați văzut fața și interiorul capului, așa, păi, vă rog frumos să dați un like, subscribe dacă doriți și până data viitoare o să explorăm mina asta. Deci, da, un like, vă rog frumos, și pe data viitoare, bye bye!